Munca fierbea, ca întotdeauna. Lucrurile mergeau spre prânz. 2 oameni curățau porcușorii de la adulți. Ușa s-a deschis și a intrat stăpâna. Femeia, de aproximativ 40 de ani, era îmbrăcată în haine de lucru vechi. Ea și veterinarul făceau vaccinuri pentru tineret. Băieți, cineva să ne ajute, a cerut ea. Sveta vă va ajuta mai târziu. Ca să fie rău, tocmai au adus așternut și hrană. Mihail și Petia lucrează acolo. Nicolae, du-te, a arătat cu mâna un bărbat în vârstă către un tânăr. Eu mă descurc deocamdată singur. Alexivna, trimite-mi-le înapoi când terminați. Bine, a zâmbit ea. Vasilii, mai aproape de seară. Vom verifica construcția. Mihail va încerca să o încălzească. Fără ea nu ne descurcăm. Vreau să pun scroafele acolo, ar trebui să fie foarte cald. Bărbatul a dat din cap, iar stăpâna cu tânărul au alergat spre clădirea vecină. Au ieșit afară și imediat au fost loviți de aerul rece. Sfârșitul lunii noiembrie a fost foarte rece. În țarc, porcușorii țipau. Veterinarul le făcea rapid vaccinurile și îi trimitea prin perete. Boris Valerievici, hai să fac și eu împreună cu tine, iar Nicolae ne va aduce, a propus Nadia Alexivna. Bine, Nadia, dar hai la conveioare, altfel ne vom încurca, a cerut medicul. Au trecut încă 2 ore, iar muncitorii nu au observat cum a trecut timpul. Nadia s-a uitat la ceas. S-a retras puțin, asistentul ei și adjunctul încă nu sunaseră. Femeia l-a sunat. Alexandru, ce se întâmplă? A întrebat ea, iar în loc de răspuns a auzit un flux de cuvinte obscene. Bărbatul nu mai putea să-și controleze emoțiile. Nadia, nu mai am puteri pentru acest nenorocit, spunea rapid Alexandru. El a declarat că 2 furnizori i-au oferit un preț mai mic și cere să-i dăm la acel preț. Ești complet idiot, a palidit stăpâna. Când s-a înțeles cu noi, eu, naiba să-l ia, am mers la cererea lui să nu fac contract, iar acum ne trage nervii. La început, Nadia Alexivna a dat peste astfel de oameni de afaceri, cum jurau ei pe toată lumea că poți avea de-a face cu ei. La început, Miroșnicov era în regulă, dădea totul, dar acum 3 luni, când a cerut carne cu împrumut, a început să ne învârtă pe toate părțile. Nadia a decis să meargă pe principiu. Avea bani și știa asta. Alexandru, naiba să-l ia, sub om, să-i dea la un preț redus și să plece unde vede. Nu vom mai colabora cu el. Era singurul care a lucrat cu noi fără contract. Dumnezeu să-i fie judecător, s-a gândit stăpâna și a decis să-și economisească nervii ei și ai adjunctului. Nu degeaba Dumnezeu a desemnat hoția ca unul dintre păcate. O, cât de caracteristic este acest lucru pentru oamenii noștri! Dar cum strigă ei la fiecare colț despre onestitatea lor! Se enerva Nadia, întorcându-se la tineret. Pur și simplu este dezgustător. Până mâine, asta se va întoarce la tine, despre ce va vorbi el. O, Doamne, de ce mi se întâmplă asta? Eu nu am făcut nimic. Acest Miroșnicov nu mergea în grajduri în căldură și în frig, nu căra greutăți, ci pur și simplu stătea în biroul său și se ocupa de magazin. Toată munca grea era făcută de muncitorii săi, iar Nadia Alexivna își ridica ferma de la zero, lucrând la fel ca bărbații. O, cât de multe a îndurat în tot acest timp! Au mers la prânz în 2. Uneori se întâmpla să întârzie cu 1 oră. Iată că și în acea zi trebuia să termine cu vaccinurile. Nadia a intrat într-o cameră mică, care îi servea ca loc de muncă. Nu apucase să-și bea ceaiul, când a intrat Alexandru. Nadia, nu a plătit niciun ban. A strigat el furios. Nu am cuvinte pentru acest nenorocit. A chemat un fel de bătăuș și m-a dat afară din magazin. Bine, s-a întunecat stăpâna. Rămâi cu băieții, eu mă duc singură la el. A apucat geanta și a alergat spre jeepul ei. Nadia s-a prins de volan, inima îi bătea nebunește. De la satul în care se afla ferma până în oraș, erau aproximativ 35 de kilometri. Asta se întâmpla când primarul se candida. Șoptea ea, cum poți să te porți așa cu oamenii? Nadia nu înțelegea un lucru, că oameni ca Miroșnicov nu vedeau în oamenii obișnuiți pe cineva de-al lor. El a luat magazinul său de la partenerul său printr-o înșelăciune. Apoi, prin aceleași legături, s-a dezvoltat puțin, a deschis o întreagă rețea, a devenit o persoană cunoscută, dar nici asta nu i-a fost de ajuns. Acum, pentru a-și asigura siguranța și a-și acoperi spatele, voia să-și găsească un loc în putere.
Cine îl va verifica dacă va sta în administrație? Nadia Alexivna nu se temea de amenințările lui. Ea nu mergea acolo pentru a-i trezi conștiința. Înțelegea perfect că asta nu va ajuta. Femeia voia să-i reamintească că viața nu se va face rău singură. Ea acționează întotdeauna după aceleași legi. Ei bine, ce? Vorbim? A intrat vizitatoarea în biroul regelui Cărnii. Vitali Evgenievici, ai uitat că toți suntem sub Dumnezeu? A râs Nadia. Ai o datorie față de mine, ceea ce înseamnă că și față de el. A arătat cu degetul spre tavan. De fapt, îți creezi singur probleme. Nu-ți pasă de copiii tăi? Du-te dracului! A înjurat stăpânul. Ți-am spus că nu vei primi niciun ban de la mine. Dacă mă mai deranjezi odată, îți voi trimite oameni. A, ce? Nenorocit, ai pierdut complet fața umană. Nu s-a speriat femeia. Oh, și vei regreta mai târziu. Un astfel de furt te va costa scump. Miroșnicov a înjurat-o pe vizitatoare cu ultimele cuvinte. În cele din urmă, un paznic a scos-o din birou. Doamne, s-a terminat timpul vostru. A clătinat din cap Nadia. Încă puțin și astfel de nenorociți ca tine vor începe să fie pedepsiți de viață. Nadia a îndurat prea mult pentru a se răzbuna pe cineva. Dar era bine informată că există legi ale vieții și nu trebuie să le încalce. Nu poți să te ascunzi de ele. Oricum te vor găsi. Pentru viață nu există termen de prescripție. Nadia, supărată, s-a așezat în mașină, mergea pe strada principală. Voia să intre într-un magazin pentru a cumpăra apă, dar nu era nimic altceva decât buticuri, birouri și cafenele. Bine, s-a uitat la hainele ei de lucru, să mă suporte. Și-a aranjat eșarfa de lână. A intrat într-un restaurant, iar un paznic s-a apropiat imediat de ea. Nu a vrut să le enerveze, a dat doar bani și a cerut să-i aducă apă minerală. Bărbatul a fost de acord. La mese stăteau oameni îmbrăcați scump. Nadia a observat o companie de tineri. Doamne, a spus unul dintre ei cu voce tare, asta e o nebunie. Nu am mai văzut așa ceva. A arătat cu degetul spre vizitatoarea ciudată. Ce? E cenușăreasa. A râs el. Și a avut curajul să vină într-un astfel de loc respectabil. Hai, lasă-l. A fost oprit de cineva. Ce-ți pasă cine ia prânzul aici? Nu spune. Această mademoiselle mi-a stricat apetitul. Mâine mă voi plânge lui Simion Igorevici. Nu e bine cum se întâmplă. Plătim atât de mulți bani pentru confortul nostru. Străina a luat apa și a plecat. Nadia a alergat spre mașină. S-a săturat de apă. A întors cheia. Naiba! Ce zici ciudată? A lovit femeia volanul. Jeepul ei nu pornea. Ei bine, bine. Atunci să continuăm distracția. Tineri, a intrat din nou în restaurant. Ce? Nu ajutați o doamnă. S-a adresat ea celui care a deschis cel mai mult gura. Sper că îți mai rămâne un pic de demnitate masculină. Ce s-a întâmplat? A întrebat altul, pentru că prietenul său pufnea de furie. Mașina nu pornește. Nu cumva sunteți atât de bogați încât să nu vă descurcați cu mașinile? A zâmbit ea răutăcios în fața obraznicului. O să te ajutăm, i-a spus același glas prietenos. Hai, Dimon, ce ai? Du-te! A încercat acesta să-și oprească prietenii care își lăsaseră farfuriile. Doi bărbați au mers după Nadia, al treilea s-a târât în spate și tot timpul înjura. Iată, a arătat femeia cu mâna, a organizat o grevă. Nu pornește. Ce? Te iei de noi. S-a apropiat un bărbat furios de ea. Nu ai destui bani să o cumperi. Ce? Ai furat jeepul? Da, am cerut de la vecin să merg în oraș. I-a făcut cu ochiul Nadia. Uf! Ce miros! Te speli vreodată? Ce te miroase? A fluturat un străin teribil înaintea feței sale. De porcușori. Eu sunt porcară la fermă, a răspuns străina serios. Păi, se vede, a șuierat străinul nemulțumit. La cei ca tine, nu-i ajung creierii să se ocupe de lucruri decente. Dar eu văd că ești prinț. A vrut Nadia să-l atingă cu mâna, dar bărbatul s-a ferit de ea. Nu îndrăzni să mă atingi, a strigat el. Îndepărtează-te de mine, proasto. Andrei, lasă-l, a înjurat Dima, mai bine ajută-l. Alexei, ce-i acolo? A întrebat el pe altcineva care se băga sub capotă. Hai, Zani, a cerut acela, iar mașina a pornit. Ei bine,
Totul e bine, nu vă faceți grisi, ajungeți acasă, dar ar fi mai bine să o arătați unui specialist. Vă mulțumesc mult, băieți. S-a bucurat femeia. Mi-ați salvat. Pot să vă ofer un desert din partea mea? Nu e nevoie de nimic. A zâmbit Dima. Drum bun. S-a dus spre restaurant. Ați înnebunit? A alergat Andrei după prieteni. Așa că se dădeau bine pe lângă această porcară. Andrei, scuză-mă, nu sunt prinț, a râs Dima, și Alexei e din oameni simpli. Tu ești singurul cu sânge albastru. Da, și mă mândresc cu asta, a ridicat bărbatul gol. Și în comparație cu voi, mă respect. Uite, am o marină, o adevărată doamnă. Nu m-aș mulțumi niciodată cu mai puțin. Prietenii au tăcut. Soția lui Andrei era și mai arogantă decât el. Era imposibil să stai în prezența ei. Și, în general, compania lor era ciudată. Toți tinerii aveau între 36 și 40 de ani. Cel mai în vârstă dintre ei era Dima, împlinise deja 41 de ani, provenea dintr-o familie bogată, el l-a ajutat pe Andrei să-l cunoască pe Alexei. Băieții erau prieteni de mulți ani. Alexei venise în oraș să studieze, apoi tatăl lui Dima l-a ajutat să-și deschidă o mică afacere. Băiatul s-a dovedit a fi capabil. Cu timpul s-a extins și și-a ocupat locul printre oamenii înstăriți din oraș. Alexei s-a căsătorit cu o fată foarte simplă. Creștea 2 copii. Dima a încercat odată să se căsătorească. Căsătoria a fost din interes, iar după 3 ani s-au despărțit, iar tatăl său nu a mai intervenit în viața lui personală. Ei bine, câteva cuvinte trebuie adăugate despre Andrei. El era un văr îndepărtat al lui Dima, tatăl său și tatăl tânărului erau veri de gradul 3. Păreau că nu mai sunt nimic, dar din copilărie, acest văr insistent nu-i dădea liniște tatălui lui Dima, el trăia și el bine. Apoi Andrei a inventat o legendă că pe linia mamei aveau privilegii princiere. Dima nu suporta să aibă acest copil arogant în vizită. Dar cu timpul s-a obișnuit cu caracterul groaznic al acestui văr îndepărtat. Mai ales că acesta, ca o frunză de baie, s-a lipit de ceva și pur și simplu nu dădea liniște nimănui. Deși el însuși avea o fiică, dar prefera să-și petreacă mai mult timp cu bârfe și discuții. Andrei era cel mai tânăr din companie și cel mai insuportabil. Andrei, destul. S-a enervat prietenul. Cât poți? Ea nu e om? Sau cumva aspectul ei e diferit de al Marinei tale? Ei, ai comparat, a spus tânărul supărat. Marina mea e o zeiță, iar asta e o proastă de la țară, care nu are creier. Nu înțeleg de ce te aperi pentru ea, pentru că e om și nu se deosebește de tine și de mine. Totul, taci, a aruncat prietenul. Vreau să beau liniștit ceaiul meu și să merg la fabrică. Andrei s-a făcut supărat și a încrucișat brațele pe piept. Nimeni nu-l înțelegea. Bărbatul arăta ca un copil mic. După 20 de minute s-au despărțit, nu se întâlneau atât de des cu compania lor. Toți lucrau, de fapt Andrei tot nu își asumase responsabilitatea, toți erau conduși de tatăl său. Dar el era singurul copil din familie, așa că încă era răsfățat. Nu avea nevoie de nimic. Nebun! A murmurat Andrei, urcându-se în mașina lui scumpă. Dacă nu era tatăl tău, nu mi-ai fi fost de niciun folos. Dar nu era așa. Andrei se împrietenea cu Dima dintr-un motiv foarte prozaic. Era bogat, iar legăturile lui l-ar fi putut ajuta în momente dificile. Așa cum se spune, nimic personal. Banii și doar banii. E interesant. Va înțelege vreodată acest om? Se enerva și Dima. Cum poți fi un idiot atât de orb? Căci el însuși nu valorează nimic. După astfel de discuții, întotdeauna îi rămânea un gust amar în suflet. Dima înțelegea că în viața lui nu ar trebui să existe o persoană ca Andrei. Dar el parcă aștepta ceva. Te vei ruga, Andriușa, a spus el cu voce tare și a întors spre ieșirea din oraș. Acolo, la 3 kilometri, se afla fabrica lor. Dima se ocupa cu ambalarea din carton. Tatăl său se retrăsese din afaceri, așa că el se ocupa de tot. Nadia obosită a intrat în birou. Alexandru era într-unul dintre grajduri. Așa că s-a așezat pe un scaun. Lucrezi pentru oameni. Le oferi posibilitatea de a mânca carne proaspătă și naturală, iar ei îți scuipă în față. Era dureros și supărător. Nadia înțelegea perfect că nici Miroșnicov, nici acel tip din restaurant nu o vedeau ca pe o persoană și nu putea înțelege de ce. De unde au oamenii această siguranță că pot face orice? Nervice de aseră,
iar femeia a început să plângă. Nu era milă de sine. Pur și simplu astfel emoțiile ei aveau ocazia să iasă la suprafață. Ușa s-a deschis, a intrat managerul. Nadia, ce ai? S-a așezat lângă ea Alexandru. Nadia, ți-a făcut ceva nenorocitul acela? Nu, Alexandru, totul e bine. Și-a șters lacrimile. Pur și simplu era obosită. Știi, am 38 de ani, dar nu am văzut nimic bun de la oameni. Te străduiești pentru ei. Muncești de dimineața până seara și totuși ești rău. Da, te înțeleg, a suspinat el. Mi se pare că aproximativ 70 până la 75% din jurul nostru nu conștientizează cine sunt și ce fac. Ei nu trăiesc doar pentru ei. Ei văd în toți ceilalți concurenți și trădătorii. Nu contează despre ce este vorba. În ochii lor reprezentăm un pericol, pentru că amenințăm sentimentul lor de unicitate și specialitate. Probabil ai dreptate, a șuierat ea. Dar să luăm măcar pe acest Miroșnicov. El e idiot. Încearcă să arate tuturor că e deștept. Și acum, o Nadia strigă în auzul tuturor că e prost. Desigur, nu-i place. El și-a construit imperiul cărnii pe minciună. Nenorocit. 2/3 din el nu sunt impozitate, pentru că nu-și desfășoară oficial produsele. Îți amintești de Ignatiev? A zâmbit adjunctul. Nu vreau să mă bucur de rău. Dar cum s-a terminat? Ei bine, asta s-a întâmplat acum mulți ani, când Nadia abia începea. A avut noroc cu Alexandru, el a trecut printr-un drum foarte greu alături de ea. Atunci, mulți i-au înșelat, luau carne, bani, promiteau să aducă, dar în loc de asta amenințau și trimiteau bandiți. A fost unul ca Ignatiev. Datora o sumă considerabilă pe vremea aceea. Nadia și Alexandru au mers să discute cu el, iar unul dintre nenorociții lui a lovit-o pe Nadia. Alexandru a început să se bată cu el, atunci a fost foarte bine bătut. Nadia a decis totul, va vinde porcii și va termina cu asta. Pentru că era imposibil să faci afaceri cu oamenii noștri. Alexandru a stat în spital aproape o săptămână atunci. Nadia venea să-l viziteze, plângând și râzând în același timp. Alexandru, nu știu cum funcționează asta, i-a spus ea, dar am o isterie, Doamne, iartă-mi nervii. Ignatiev a murit într-un accident. Nu știu dacă a fost o înscenare sau nu, dar a murit. Atunci Nadia a început să se gândească pentru prima dată că legile vieții funcționează, nu este treaba ei să decidă pe cine să pedepsească sau nu. Dar dacă o persoană trece o limită, atunci se întâmplă ceva, echilibrul se restabilește întotdeauna. Da, a fost ca un tunet în cer senin, a zâmbit femeia. Dar lasă-l pe Miroșnicov. Avem multe alte lucruri de făcut. S-a ridicat și împreună cu Alexandru s-au îndreptat spre băieți. Nadia, a îmbrățișat-o pe drum adjunctul, dacă nu ai fi atât de puternică, nu aș mai lucra de mult cu tine. Puterea mea e în tine, a zâmbit ea. Alexandru, mulțumesc că ești alături de mine. Loialitatea lui Alexandru era de invidiat. El a venit la Nadia ca un simplu muncitor. Avea o familie mare. Alexandru era primul copil al mamei, iar ei erau 7. Apoi s-a căsătorit. El însuși a avut 5 copii, așa că avea pentru cine să muncească. Aproape la ora 8, Nadia Alexivna s-a despărțit de paznic. Toți plecaseră de mult, doar când era nevoie băieții rămâneau până la 7. De obicei, la 6 toată lumea se împrăștia. Femeia s-a urcat în mașină și a plecat spre casa ei. A trăit mulți ani în sat, așa s-a întâmplat în viața ei, că, îmbrăcând totul, trebuia să facă singură. Nu-și amintea aproape deloc de tatăl ei, care bea. În mintea Nadiei uneori apăreau unele imagini. Iată, avea 5 ani. Mergeau cu tatăl ei, intrau într-un fel de cârciumă. Tatăl cumpără un plăcint și bere pentru el. Fetița simțea că nu-i plăcea starea în care se afla tatăl ei. Când se îmbăta, simțea o durere puternică. Când Nadiei era 6 ani, s-a născut un frate, un băiat bolnăvicios pe nume Vovat, tatăl continua să bea, iar fiica, deja crescută, l-a implorat de multe ori să se lase, dar într-o iarnă s-a îmbătat și a dormit pe stradă. A mers la prieteni și nu s-a mai întors. L-au găsit dimineața, el era deja mort. Așa a avut loc prima pierdere în viața Nadiei. Îl iubea pe tatăl ei, spera mereu că se va răzgândi, dar pe acest drum greu abia începea. Când lui Vova îi era 7 ani, i s-a pus un diagnostic sumbru. Mama înnebunea.
Cancerul de sânge distrugea trupul firav al băiatului. I-au făcut 2 chimioterapii, dar nu a ajutat. Și după 1 an și jumătate, vova a murit. Nadia se descurca cum putea cu tragedia. Mama a căzut la pat. Fata nu avea nici 20 de ani. Bunica din partea mamei era încă în viață atunci. Și iată o nouă lovitură. Nadia se grăbea de la muncă, lucra temporar în locul mamei. Mamă! A intrat ea în cameră. În sufletul ei era o tristețe atât de mare. Mamă! A atins-o de mână, dar aceasta era deja rece. Nu! A strigat fata din toată inima. Ca să nu-și piardă mințile, Nadia s-a mutat la bunica. Atunci a vândut apartamentul din oraș. Fata s-a înscris la un colegiu pentru veterinar și l-a terminat. În plus, ea și bunica se ocupau cu porcușorii. Pe cei crescuți îi vindeau țiganilor pentru carne. Din asta trăiau, în afară de pensia bunicii. În ultimul an de studii, Nadia s-a gândit că ar putea câștiga mult mai mult dacă ar putea găsi un angrosist. Putea angaja pe cineva pentru tăiere, bunica era deja prea bătrână pentru asta. Așa a început afacerea vieții ei. Bunica spera mereu că în timpul vieții ei nepoata se va căsători. Dar Nadia era atât de prinsă de muncă încât nu mai avea timp pentru alte lucruri. Toată lumea era convinsă că va deveni soția lui Alexandru, dar ei erau mai mult decât atât, erau ca un frate și o soră. Tinerii niciodată nu s-au gândit la asta. În plus, tânărul, care era mai mare decât Nadia cu 5 ani, o iubea de mult pe o fată de pe strada vecină, iar în cele din urmă s-a căsătorit cu o liac. Doamne, ce zi grea a fost astăzi! În sfârșit, Nadia Alexivna s-a culcat în patul ei. Casa ei era bine construită. Nu apucase să termine casa înainte de moartea bunicii. Dar după înmormântare, nepoata a vândut vechiul ei apartament și s-a mutat în noul. Așa, trebuie să las totul. Nu vreau să mă gândesc la Miroșnicov sau la acel tip arogant pe care l-am întâlnit în restaurant, i-a spus ea. Mâine va fi o nouă zi și vor veni noi oportunități. Nadia a adormit foarte repede. Munca grea pe picioare putea dobori pe oricine. Au trecut 3 zile. Toată lumea era în agitație. De anul nou trebuia să taie o mare partidă. Comenzile erau deja distribuite. Nadia se ocupa cu porcușorii tineri. O pereche dintre ei se comporta ciudat. Stăpâna se îngrijora pentru ciumă. Nu, totul e bine, a spus ea Tatianei, care avea grijă de tineret. Dacă e ceva, sună-mă imediat. Voi veni. Alexandru plecase în oraș. El se ocupa adesea de probleme organizatorice și se ocupa de contracte. Iar stăpâna cu Mihail verificau hrana, când a venit adjunctul ei. Era într-o stare ciudată. Alexandru, ce ai? S-a mirat ea, pentru că în acea zi el fusese să comande un fel de echipament. Oare nu ne-ar prinde bine o cafea? Mihail, o vei lăsa? A zâmbit Alexandru Ivanovici. Au intrat repede la ea. Alexandru, ce s-a întâmplat? S-a îngrijorat stăpâna. Ceva nu a mers bine? Uite, și nu mai crede în justiție. Ce? Ai făcut o înțelegere cu el? A arătat el cu mâna în sus și a râs. Pe drum m-am oprit la Kiril. Ei bine, am discutat. El a confirmat din nou livrarea, dar nu m-am putut abține și am povestit despre Miroșnicov. Nu mă puteam liniști din cauza acelei nenorociri. Iar el îmi spune că, vezi tu, Miroșnicov s-a săturat. Fiul lui e în comă. El studiază la Moscova. Supradoză. Nimeni nu știe dacă va supraviețui sau nu. Iată, Nadia, legile vieții. De ce să-l provoci? Ei bine, trăiește cinstit. Alexandru. Ei bine, ce i-ar putea oferi fiului său? L-a crescut ca pe un egoist, la fel ca el. Așa că a devenit un narcotraficant, a suspinat Nadia. Nu vreau să mă mai gândesc la el. Eu deja am eliberat aci bani pe care el ne datora. Da, sunt pur și simplu uimit cum oamenii nu observă astfel de lucruri elementare. Uite, acest Miroșnicov stă acum și în mintea lui are teorii întregi și conspirații, a răspuns adjunctul. Dar nu are nicio gândire că el este de vină. Crezi că te-a jefuit doar pe tine? Am auzit cum se comportă cu angajații lui în magazine, ca și cum ar fi vite. O astfel de fiară, toți banii lui sunt murdari, sunt impregnați cu sudoarea umană, dar nu a lui. Apoi, acest nenorocit voia să devină primar. Și totuși, într-o oarecare măsură, Nadja îi părea milă, dar nu era treaba ei să decidă cum ar trebui să decurgă viața.
Femeia s-a întors la munca ei și a uitat repede de această veste. O mai preocupa porcul Șori. Stăpâna se temea ca tineretul să nu se îmbolnăvească, dar temerile ei erau nefondate. Tată, nu vreau să merg la el de ziua lui, a suspinat Dima. Și, în general, într-o zi nu voi mai rezista și mă voi despărți de el. Răbdarea mea se apropie de sfârșit. Dima, mie îmi este indiferent, a recunoscut sincer tatăl. Voi fi doar bucuros dacă ei nu vor mai comunica cu noi. Crezi că tatăl lui este mai bun? Andrei se pregătea să-și sărbătorească cei 36 de ani cu toată pompa. A rezervat unul dintre cele mai bune restaurante din oraș și voia cu disperare să arate ce poate. Vremea s-a îmbunătățit. Dima aștepta anul nou pentru a se odihni măcar o săptămână. Fabrica intra în vacanță până pe 8. Știi, fiule, cred că trebuie să încetezi să-i faci pe plac. Același lucru îl voi face și cu tatăl lui, a spus Grigorie Constantinovici. Nu depindem de ei, dar continuăm să ne facem că sunt normali. Eu nu vreau asta. Aceasta va fi ultima zi de naștere a familiei lor la care voi merge. Știi, în ultima vreme mă urmărește un sentiment că ei, el sau tatăl lui, vor face ceva. Toate apelurile pe care Grigorie Constantinovici le primea de la verișorul său începeau cu să trăiești, dar se terminau întotdeauna cu să te odihnești. Nu a fost o zi în care Victor să nu condamne pe cineva sau să nu se plângă de cineva. Toți erau răi pentru el, peste tot erau dușmani. Fiul lui era și mai rău. De îndată ce a aflat că o străbunică de-a lui din partea mamei fie aparținea unei familii nobile, fie le era servitoare, în general, Andrei de atunci s-a simțit ca un prinț. Apropo, Andrei nu avea prieteni, în afară de Dima și Alexei. Nu se înțelegea atât de bine cu nimeni altcineva. Numai acești doi aveau parte de indulgența sa. Dima, nu ai uitat de ziua mea? A sunat Andrei lui Dima în ajun. Te aștept pe tine și pe Alexei, altfel voi muri de plictiseală cu bătrânii. Cum să uit de tine? A vrut să glumească prietenul. Venim împreună cu Alexei. Și a venit 6 decembrie. Andrei a îmbrăcat un costum nou și scump. Trebuia să lase o impresie de neuitat. De fapt, Andrei arăta într-adevăr ca un aristocrat. Trăsăturile lui rafinate îl făceau aproape transparent. Fața subțire, obrașii proeminenți, părul negru și ondulat. Dar de îndată ce bărbatul zâmbea, zâmbetul lui semăna mai mult cu un rânjet decât cu ceva vesel. Și, în general, părea că tot interiorul lui era impregnat cu ceva neplăcut, batjocoritor. Și soția lui, la fel ca și fiica, stăteau cu capul sus. Chiar și micuța Dașa, care avea doar 5 ani, știa că este prințesă. Marina îi privea pe toți oaspeții cu dispreț, dar și cu a fura. A șoptit la urechea lui Andrei când a intrat mătușa lui. Ce? A înnebunit complet. Putea să meargă la frizer pentru o astfel de ocazie. Nu mai ne fac de rușine. Și nu spune. A fost de acord el. Arată ca o mătușă clava. La fiecare oaspete era ceva în neregulă, în opinia lui Andrei. Din când în când, el oftează. În cele din urmă, Dima și Alexei cu soția au apărut. Doamne! Și-a strâmbat fața Marina, văzând-o pe Natalia, de unde a găsit-o. Trebuie să fie atât de lipsită de gust. La mulți ani! S-au apropiat tinerii de Andrei. Ei bine, ce? Să-ți îndeplinească cele mai dragi dorințe. Mulțumesc! S-a ridicat în toată splendoarea sărbătoritul pentru a-și demonstra bunul gust. Generația mai în vârstă a mâncat și s-a lăsat absorbită de conversațiile lor. Andrei povestea o altă fabulă. Ascultă, dar nu ești tu celebrul baron Munchausen? Nu a rezistat Dima. Dacă te ascult, parcă jumătate din lume ți aparține. Și tu nu fi invidios, a râs Andrei. Nu ești capabil să te căsătorești. De ce nu sunt capabil? Pur și simplu nu am găsit încă femeia mea, a răspuns prietenul serios. Deci ești gata să te căsătorești cu oricine, chiar și de pe stradă? S-a prins de această provocare sărbătoritul. Mie îmi este indiferent, chiar dacă ar fi menajeră, a ridicat din numeri bărbatul. A principalul, cum se spune, este sufletul. Acestea sunt doar cuvinte, a făcut Andrei cu mâna. Pot să pariez că nu te-ai uitat la așa ceva. Mie îmi este indiferent, crezi tu sau nu, s-a enervat Dima. Principalul este să o iubesc. Nu, stai. Deci, dacă ți-aș arăta vreo fată pe care nu o cunoști, ai cunoaște-o? Ceva a început să se clarifice în mintea lui. Dar dacă mi-ar plăcea,
Aș vorbi cu ea. De ce nu? A răspuns el. Alexei, ești martor, s-au aprins ochii lui Andrei. Dima a promis că dacă îl voi prezenta cu vreo fată simplă, se va căsători cu ea. Am spus că mă voi căsători cu ea doar dacă îmi va plăcea, a corectat prietenul său. Bine, atunci va fi o astfel de fată simplă, a râs Andrei. Cu tine pe ea. Oh, cât de mult dorea Andrei să pună în aplicare acest plan. Așadar, care era esența? Andrei dorea cu disperare ca Dima să fie umilit. Bărbatul era convins că el mereu l-a supus. Din cauza lui Dima, nimeni nu putea să-l aprecieze pe Andrei la justa valoare. Căsătorindu-le pe Dima cu o fată simplă, ar fi fost prăbușirea lui. Nu ar fi putut niciodată să-și recupereze reputația. Deși astfel de gânduri erau doar în mintea lui Andrei, el nu avea nicio îndoială că toți le-ar împărtăși. Trebuia să-i arate acestui nesimțit locul lui. Principalul era să găsească o astfel de idiotă și apoi să-l forțeze să se căsătorească cu ea. A promis public acest lucru, râzând după sărbătoare, Andrei. Nu-l deranja că Dima a pus o condiție, dacă fata îi va plăcea. Prietenului îi era indiferent. A decis să folosească această oportunitate pe care o așteptase atât de mult și să-și distrugă cel mai rău dușman. Cumva, în acea noapte a adormit. Geniul său propriu îl excita atât de mult încât mintea lui Andrei nu se oprea, vedea tot felul de lucruri, și pe fetița pe care Dima o ducea la altar, și pe țiganca care apoi l-a jefuit. În general, mintea bărbatului fierbea, dar asta îi aducea o mare plăcere. Te voi distruge, a șoptit el, și vei pleca din viața mea pentru totdeauna. De îndată ce vei ajunge, nu voi clit, nu voi mai avea un astfel de prieten. Dar totul s-a dovedit a fi nu atât de simplu. În dimineața următoare, Andrei s-a trezit cu o durere de cap. Acum avea un scop în viață și trebuia să renunțe la tot pentru el. Bărbatul a decis să acționeze rațional. Andrei a scos un caiet scump și a început să facă notițe. Era o afacere serioasă. Așadar, unde pot găsi cele mai proaste opțiuni? A întrebat el pe cineva. Printre cerșetori. A făcut prima notă. Mai departe. Alcoolici din familii defavorizate. Lasă opțiunea cu țiganca. Așa. Exact. O proastă de la țară. Mamă a 2 copii. La sfârșitul muncii asidu, a fost mulțumit de sine. S-a dovedit că sunt atât de multe căzături pe care le poate oferi prietenului său. Prințul și-a îndreptat spatele și a plecat în căutare. În acea zi, imediat au căzut 2 opțiuni. De la alcoolici a scăpat cu greu, iar cu cerșetorii era și mai rău. Toți arătau atât de groaznic încât Andrei se îndoia că Dima ar putea fi atras de vreuna dintre ei. În plus, toate doamnele aveau peste 50 de ani. Nimic, s-a încurajat Andrei. Abia am început. Am nevoie de cea mai proastă opțiune posibilă și mai am timp. Au trecut rapid încă 3 zile. Mama cu mulți copii nu a fost de acord cu oferta lui tentantă. Du-te dracului, proxenet! A înjurat ea și a trântit ușa în fața majestății sale. Proastă! A înjurat el. Dacă ai ști cine ești în fața ta. Sângele albastru din venele lui fierbea de indignare. Andrei a depus atât de mult efort, dar părea că toate drumurile erau închise. A rămas doar satul. A suspinat el. Poate că e mai bine? Da, atunci ar fi și mai romantic, a chicotit bărbatul. A doua zi, a planificat o excursie într-unul dintre satele din apropiere. Andrei s-a oprit lângă restaurantul său preferat. După o zi întreagă de căutări, era extrem de obosit. Bărbatul s-a așezat la o masă și a început să se uite în jur. Îi plăcea foarte mult să observe oamenii. Nu toată lumea își putea permite să stea aici. Ei bine, ce avem aici? A mângâiat el mâinile. Uite, o doamnă stă într-o haină gri groaznică. A râs el. Iată Kikimora. Ar trebui să se uite la ea din exterior. Proastă! Să ai bani și să te îmbraci așa. Da, Marina mea i-ar putea da lecții de modă. Oaspetele a început să mănânce, stomacul lui s-a liniștit și a continuat observațiile. Doamne, ce monstru! A văzut aproape de el un bărbat. Cum putea să poarte un astfel de ceas? Nu m-aș fi făcut de rușine cu așa ceva. Andrei a terminat cafeaua când în mintea lui a apărut o idee. Acea femeie cu mașina, a șoptit el. E porcul. Oh, Doamne! Aceasta este cea mai bună opțiune. Bucuria lui nu avea margini. De la ea va mirosi atât de tare încât oaspeții vor întoarce nasul. Ea va prinde imediat un fel de poreclă. La fel și el.
Da, trebuie să o găsesc urgent. Andrei a reușit să-și amintească numărul mașinii. L-a verificat rapid. Avea un program. Nadia Alexeevna, aceasta este vecina ei, a spus Andrei cu încredere. Așadar, astăzi mă voi duce la ea. Bărbatul a sunat soției. Ea era foarte nemulțumită, chiar a început să suspecteze că Andrei are o amantă. Ce spui? A râs el. Soarele meu, nu am nevoie de nimeni altcineva decât de tine. De fapt, Andrei era prea zgârcit. S-a căsătorit cu Marina doar după ce a realizat că ea arată practic ca el. Andrei era foarte mulțumit. Îi mai rămăseseră câțiva kilometri și nu avea nicio îndoială că porcul va fi de acord să se întâlnească cu prietenul său. A găsit rapid locul unde se afla ferma, s-a oprit lângă poartă, acolo a văzut un paznic. Bună ziua! Am nevoie de porcul, de la ea miroase, a zâmbit mulțumit oaspetele. Ce? Ești complet idiot! A înjurat bătrânul. Când oamenii sunt la muncă, aici miroase de la toți. Andrei a înțeles că bătrânul nu-l va lăsa așa ușor. A gândit câteva minute. M-a întrebat o femeie dacă pot cumpăra carne. Vreau să vorbesc cu directorul vostru, a mințit el. Atunci intră. Întreabă acolo cum să-l găsești pe director. A murmurat bătrânul și s-a așezat din nou pe locul său cald. Andrei a intrat cu demnitate pe poartă. S-a uitat în jur. Proprietarul s-a descurcat bine. Ce mizerie! Cum pot lucra aici? Și-a închis nasul. Unde este această nenorocită? S-a dus spre o femeie. Scuzați-mă, a spus el și s-a oprit brusc. Tu? S-a uitat la Nadia. Așadar, te-am găsit. Ascultă, am o propunere bună pentru tine. A zâmbit misterios oaspetele. Ce faceți aici? Nu putea înțelege femeia. Ați venit după carne? S-a mirat ea. Nadia a recunoscut imediat această față obraznică. Hai să ne înțelegem repede, că e frig. A început el să-și frece mâinile. Nu voi crede niciodată că îți place să lucrezi aici. Scuzați-mă, s-a făcut neagră de supărare stăpâna. Ești în mintea ta? În mod clar. Proastă. Vreau să te ajut în viață. Îți amintești de acel bărbat luminos care stătea la volanul jeepului? Dar ai venit cu mașina vecinului, iar aceasta s-a stricat. Așadar, el vrea foarte mult să te cunoască. Credeți că sunteți amândoi perverși? Nadia nu putea înțelege unde bate. Acum voi chema poliția. Ce idiotă! Deși asta e chiar mai bine, a înjurat oaspetele. Prietenul meu vrea să se căsătorească, caută o fată simplă, a spus că s-a îndrăgostit de tine. Dar de ce nu a venit el să mă vadă? Femeia s-a strâmbat. Ce? I-a fost frică. Nu, înțelegi, suntem prieteni din copilărie. A început Andrei să inventeze o explicație. În general, te-a impresionat atât de mult în inimă încât mi-a încredințat această afacere. A spus că dacă îi refuzi, pur și simplu nu va putea suporta. Știți câte treburi am, a suspinat Nadia, și eu stau aici, pierzând vremea cu voi. Dar te rog, doar o întâlnire. Oaspetele a privit cu milă. Bine, bine. Îți voi aranja o întâlnire cu prietenul tău, a decis femeia să învețe pe acești doi o lecție. Da, a strigat Andrei în mașina lui. A acceptat și, iată, umor. Această proastă se va prezenta la întâlnire. Voi organiza o întâlnire pentru voi, se enerva Nadia Alexeevna. Credeți că dacă aveți bani, puteți face orice? Și eu am bani, și destui. Nadia a decis să meargă la această întâlnire, astfel încât acești doi să nu mai insiste asupra ei, ea se pregătea să le spună totul. S-au înțeles pentru vineri la 7. Nadia Alexeevna s-a urcat în jeepul ei, îmbrăcată în haine de lucru. Era sigură că această afacere nu se va întinde. A început să ningă. Ce nenorocire! A pornit femeia ștergătoarele. De ce am nevoie de toate acestea? Doi idioți au decis să facă o glumă pe seama mea, iar eu am căzut. Dar nu-i nimic. Acum vă voi arăta. Dima, salut! Nu ai uitat de pariul nostru? A sunat Andrei prietenului. Eu mă amintesc tot. Te rog să-ți rezervi vineri o jumătate de oră pentru a te întâlni cu o persoană. Andrei, lasă-mă în pace. A protestat imediat acesta. Dacă o găsesc, crede-mă, tu vei fi primul care va afla despre asta. Dima, simt că este destinul. Mai ales că ea a cerut singură întâlnirea.
Dar nu te vei purta lipsit de respect față de fată. A insistat el pe punctul slab al prietenului. Nenorocitule, cât de mult m-a enervat. A vrut Dima să-și arunce telefonul în perete din furie, dar s-a abținut cu greu. Ce te bagi acolo unde nu te cheamă? Și totuși, a decis să meargă la locul stabilit și să-și ceară scuze față de fată. Andrei a plătit restaurantul, așa că totul era pregătit dinainte. Nadia Alexeevna a fost lăsată cu greu să intre în așa fel. Dar ei nu-i păsa. Se pregătea pentru scandal. Scuzați-mă, sunteți dumneavoastră? Aștepta Dima, s-a uitat atent la fața femeii. I s-a părut cunoscută. Da, luați loc. Trebuie să vorbim, a spus ea într-un ton autoritar. În primul rând, învățați să vă asumați responsabilitatea pentru voi înșivă. La o asemenea vârstă este rușinos să fii fricos. Și, în al doilea rând, aștept. Ce? S-a mirat Dima, el nu înțelegea deloc ce se întâmpla. Scuzați-mă, dar nu vă înțeleg. Cum adică, aștept serenadele iubirii tale? Hai, recunoaște, crede-mă, urechile mele vor suporta. De ce mi-ați adus aici? Am atâtea de făcut. Au decis să joace rolul băiețelului mic care are nevoie de atenție? Da, a vrut să răspundă Dima, dar Nadia l-a întrecut. A constatat pentru a câta oară că nu există bărbați normali. Toți sunt la fel ca tine, fricoși. Eu nu sunt fricos, a sărit Dima. Pur și simplu nu înțeleg ce doriți de la mine. Numai un singur lucru. Să-mi spui totul în față. De dragul bunului simț, ați putea să mă surprindeți cu ceva. A luat geanta ei. Să mă surprind? S-a scărpinat el în cap. Nu știu nici cu ce aș putea să te surprind. Vrei să-ți fac o excursie la fabrica mea? Nu. M-am săturat de porcii mei, a protestat Nadia. Bine, totul este clar cu tine. Să considerăm că a fost o neînțelegere și că nu ne vom mai vedea niciodată. Poate mergem la film? Nu asculta Dima, se gândea intens, pentru că se simțea stânjenit de toată această poveste. Nadia a ieșit din restaurant, dar s-a întors imediat. Și eu sunt de acord. A strigat ea vesel. Ce? Am lăsat toate treburile deoparte. De acord cu ce? A întrebat obosit bărbatul. Mi-ai dat peste cap toată mintea. Adică ce? Filmul este anulat? A râs ea. Doamne! Ce era de așteptat? Bine, hai să mergem la film. A plătit pentru ceaiul cu desert pe care nu l-au atins. Nadia Alexeevna s-a aruncat în mașina scumpă, iar Dima s-a cufundat în gândurile sale. Nu prea mă atrage, s-a adresat ea. Nu voi strica mașina ta? Nu, a răspuns el mecanic. În acel moment, i s-a părut că Andrei l-a pus într-o situație proastă. Până la cinematograf, nu au mai vorbit. Din când în când, Nadia se uita la el. Dima conducea tensionat. Ei bine, măcar oferiți ceva. Vreau popcorn, ca în filmele americane, a cerut ea. Bărbatul i-a dat biletele și s-a întors cu un pachet mare. Era tot ce avea. Îți ajunge? A zâmbit el cu greu. Nu-mi este foame, așa că poți mânca totul singură. Mulțumesc. A aruncat femeia o privire în pachet, dar văd că ești generos. Îmi plac cei ca tine. Dima a tăcut. În acel moment, se gândea cum, după film, va chema un taxi și o va trimite pe această doamnă obraznică. Poate, de dragul bunului simț, mă întreb cum mă cheamă? A întrebat Nadia, sorbind din cola cu paiul. Ei bine, dacă este atât de important pentru tine, hai să ne cunoaștem. S-a întors spre ea. Femeia și-a scos eșarfa de lână. Fără ea arăta mult mai bine. Dima, i-a întins el mâna. Tatiana, i-a strâns-o. Nadia a decis să continue jocul. În plus, ea nu înțelegea încă ce voia acest tip de la ea. Poate că l-au trimis concurenții. Foarte plăcut, a zâmbit atunci bărbatul. Hai să ne uităm la film. Dima a aruncat o privire către vecina sa. Ea mânca popcorn, iar fața ei era foarte expresivă. A cumpărat bilete la o melodramă. Da, toate femeile sunt la fel, a zâmbit Dima. Dacă ar rămâne la fel de drăguțe, dar de îndată ce se termină luna de miere, încep imediat să-ți facă viața un calvar. Bărbatul s-a lăsat absorbit de intrigă. Dintr-o dată, a fost distras de un zgomot. Tatiana stătea și plângea. Ce ai? S-a mirat el. E doar un film. Și ce?
a răspuns ea. Totuși, îmi pare rău. Femeia s-a întors spre el cu fața plină de lacrimi. Dima a fost uimit. Cel puțin, era vie. În ea se simțea umanitate și empatie. Filmul s-a terminat repede, iar tinerii au ieșit din sala de cinema. Dima din nou nu știa ce să facă mai departe. Îți voi chema un taxi și voi plăti direct până la sat. A început să caute telefonul. Nu e nevoie. A atins ușor mâna lui. Mulțumesc pentru seară. Nu am mai fost la film de mult. A mulțumit Nadia și a plecat. Așteaptă. A alergat după ea Dima. Dar nu te pot lăsa așa. Nu-ți face griji, mă pot descurca singură, a zâmbit femeia. Ochii ei albaștri i s-au părut lui Dima ca cerul de primăvară. Dima stătea și privea cum ea pleacă. Această întâlnire ciudată s-a încheiat la fel de inexplicabil cum a început. Ce a fost asta? S-a așezat în mașină Dima și a sunat la Andrei. Salut! Ascultă, cine este acea femeie care a venit la restaurant? Ei bine, ți-a plăcut? A întrebat prietenul său cu entuziasm. Mă bucur foarte mult pentru tine. Vrei o fată simplă, nu? Nu am vorbit cu ea nici măcar o clipă. A aruncat Dima cu furie. Andrei, nu am nevoie de nimeni trimis. Sper că vei înțelege din prima. Și Dima a închis. Voia să-i spună totul prietenului, dar în fața lui apărea din nou acea femeie. Ea și-a scos eșarfa de lână și de la ea emana o căldură atât de mare. Așa, destul. Trebuie să-mi revin. S-a frecat pe față cu mâinile și a pornit mașina. Doamne, râdea Nadia. Ce zi! Am avut astăzi o întâlnire ca la 20 de ani. Clasic. Am fost la film. A râs până la lacrimi. Apoi i s-a făcut trist. Durerea singurătății a ieșit la iveală. De ce să visez că mă voi căsători? A plâns Nadia. Nu sunt bună de nimic, doar pentru porcii mei. Totul ajunge cu gândurile acestea. A lăsat mâinile de pe volan și și-a șters lacrimile. Sunt o fată mare, mă voi descurca singură. Deși Nadia a simțit că Dima este un om bun. L-a recunoscut imediat, dar el nu a recunoscut-o pe ea. A fost o greșeală, a șoptit ea. Dar asta nu mai contează. Așa cum se spune, am trecut peste. Acasă, Nadia s-a întors fără dispoziție. Dima a atins niște corzi în sufletul ei. Tot ce era ascuns de ochii oamenilor a ieșit la suprafață. Nadia a plâns toată noaptea și a amintit de tată și mamă. Apoi în fața ei a apărut fratele muribund, bunica, care a scos ultimul sunet în brațele ei. Cum aș vrea o familie, a șoptit femeia. Vreau ca cineva să mă aștepte acasă. Unul viu, nu aceste ziduri goale. M-am săturat de singurătate. Doamne! Dar oare în toată lumea nu există o singură persoană de care am nevoie? Vreau o familie, a șoptit Dima, întins în pat. El trăia de mult separat de părinți. Vreau să aud strigătul copiilor. Vreau ca ea să mă întâmpine după muncă. După mult timp, a simțit cum singurătatea îl sufocă. Da, Alexei era cel mai bun prieten al său, dar soția este cu totul altceva. Familia este mai mult decât prietenia. Dima înțelegea că suferea. Erau fete și femei peste tot, dar nu simțea că ar fi necesar pentru ele și dorea să-și găsească pe a lui. Naiba, se înfuria Andrei, nu a ieșit nimic cu această porculiță. Și ce să fac acum? Acum va fi mai precaut. Ce nenorocit, cât de mult îl urăsc. Au trecut 3 zile. Dima umbla ca un străin, nu că ar fi vrut să o vadă pe noua cunoscută, dar avea impresia că a supărat-o cu ceva. Îi voi cere doar scuze, voi spune că nu ne-am înțeles, se gândea el, altfel pare că dacă ea nu are oportunități în viață, eu sunt pe cai mari, iar ea nu. I-a mai trebuit o zi pentru a se hotăr complet. În ciuda programului încărcat, Dima a găsit timp în agenda sa. Scuzați-mă, trebuie să o văd pe Tatiana. Lucrează cu porcul la dumneavoastră. S-a apropiat un bărbat de bătrân. Ei bine, intră. Probabil că este cu tinerii, a răspuns bătrânul. Doar lasă mașina aici. Mulțumesc, i-a spus oaspetele. Nu voi sta mult. Nu o voi distrage de la muncă. Dima a intrat pe o ușă. Acolo țipau purcelușii. Și bărbatul a văzut 2 femei. Tatiana. S-a bucurat el. Pot să vă iau? Porcul se uita surprins la stăpână. Bine, a început ea să-și șteargă mâinile. Nadia Alexeevna i-a făcut cu ochiul porcului. Aceasta stătea cu gura căscată.
Tatiana. A fost ea? Bună, Dima. De ce ai venit? L-a condus ea spre ieșire, ca să nu fie auzită conversația lor. Dar aș dori să-mi cer scuze. Și-a plecat capul. Îmi pare rău. Ultima dată a fost cumva stânjenitor. Ei bine, așa este. A fost de acord ea. Și ce voiam noi unul de la altul, nu este clar. Ei bine, bine. Atunci plec. A zâmbit oaspetele. M-a făcut plăcere să te văd. Dar dacă este așa, atunci permite-mi să te invit, a spus femeia pe neașteptate. Vreau să-ți arăt un loc. Sunt de acord, s-a bucurat Dima. Te voi lua. Nadia a clătinat negativ din cap. Acum, înainte de anul nou, am mult de lucru, dar voi ieși. Nu te îngrijora pentru mine. Am rude în oraș. A trebuit să mintă. Astfel, părea că întâmplător, a avut loc o altă întâlnire între Dima și Nadia. Femeia s-a întors la muncă cu un zâmbet mulțumit. Ei bine, trebuie să știi. Acum i-am stabilit o întâlnire. A râs ea. Ce minuni! Din copilărie, femeia știa câteva locuri frumoase care, iarna, se transformau pur și simplu într-o poveste. Unul dintre ele a vrut să-l arate lui Dima să luăm asta. Nadia a adunat o geantă cu termos. Cu ceai fierbinte ne va fi de folos. Femeia a ajuns la locul indicat, a lăsat mașina și a intrat în magazin ca să nu înghețe. Foarte repede a sosit și Dima. Bună ziua! A alergat el spre Nadia. Ei bine, hai să plecăm, căci nu vom avea timp să ne plimbăm. Astăzi este o ger. Am luat termosul cu ceai fierbinte, a arătat ea spre geantă și cele două pături calde. Femeia era îmbrăcată în haine simple, dar nu de lucru. Totuși, pe cap avea în continuare un fular din lână. Astăzi este o noapte cu stele. Va fi foarte frumos. A zâmbit ea, iar Dima a fost cuprins de căldură. Niciodată nu s-a simțit așa cu o femeie. Era ceva familiar în această necunoscută misterioasă. Îmi pare rău, dar mă numesc Nadia, a recunoscut ea în mașină. Pur și simplu nu mi-ai plăcut și am decis să-mi schimb numele. Ei bine, bine, te iert. Dar eu sunt cu adevărat Dima, pot să-ți arăt pașaportul. Îți poți verifica pagina și înregistrarea căsătoriei. Nu sunt căsătorit, sunt divorțat de mulți ani. Te cred, a spus Nadia așa, încât lui Dima i-au căzut picături de transpirație de pe față. Au ieșit din mașină, în jurul lor ardeau felinarele, umbrele bradului acoperit de zăpadă cădeau pe aleile acoperite de zăpadă. Oh, ce frumusețe! S-a minunat Dima. Niciodată nu am fost aici iarna. Haideți, acolo este o bancă, de pe care se poate vedea tot orașul. Nadia a mers înainte. S-au așezat. Femeia a turnat ceai fierbinte în căni. Deasupra lor se uita cerul înstelat, iar la picioarele lor se întindea orașul. Frumusețe! Și-a strâns Dima mâinile reci la cana fierbinte. Și totuși mi se pare că ne-am întâlnit. Nadia a râs vesel. Acea întâlnire a schimbat viața personajelor. Fiecare s-a întors acasă cu sentimentul că trebuie să continue această cunoștință. Nu-i voi spune că am o fermă imensă. Să mă iubească ca pe o femeie simplă, a decis Nadia. În ajunul anului nou a fost o adevărată aglomerație. Tinerii au reușit să se întâlnească abia pe 2 ianuarie. S-au schimbat cadouri, s-au plimbat prin oraș. Amândoi erau fericiți. Nadia, te iubesc, i-a mărturisit Dima. Vreau să avem o relație serioasă. Serioasă cum? A râs ea. Nu-și lua ochii de la el. Da, exact așa, a răspuns el serios. Nadia, nu am 20 de ani. Îmi dau seama pe deplin ce fac. S-a pierdut ea, iar zâmbetul a dispărut de pe fața ei. Dima, nu știu. Femeia și-a plecat privirea. Niciodată nu am fost căsătorită. Dar ce dacă nu mă descurc? Vocea ei a tremurat. Te vei descurca. I-a luat el fața în palme și a sărutat-o. Eu voi fi lângă tine. Așa au stabilit nunta pentru luna aprilie. Amândoi așteptau acest moment fericit. Dimon, nu am înțeles, l-a sunat prietenul Andrei. Se zvonește că te-ai hotărât să te căsătorești? Da, a răspuns el sec. Dima nu voia să vorbească despre asta cu Andrei. În plus, în ultima vreme nu mai comunicase cu el. Și de ce eu, cel mai bun prieten al tău, aflu despre asta ultimul? În vocea lui se simțea supărare. Spune-mi, cine este ea?
Andrei era pur și simplu sfâșiat de curiozitate. Acea porculiță, îți amintești, cu care voiai să mă prezinți? A răspuns prietenul pe neașteptate. Acea femeie? Nu și-a putut crede urechile. Ce? Chiar ea? Doamne, nici nu-mi pot imagina că tu... Da? L-a întrerupt Dima. Ei bine, bine, sunt ocupat, te aștept la nuntă. Și a închis. Doamne, ce idiot! Să se îngroape singur în asfalt. Se bucura Andrei. Nu doar că este săracă, dar mai și curăță porcii. Dar această șansă nu o voi rata. Se lovea el în piept. Andrei nu l-a mai deranjat pe prieten. Cel mai important era înainte. Andrei voia să-i facă lui Dima o rușine publică. A început să sune cunoscuților comunii și să le povestească cât de jos a căzut Dima. Da, îți imaginezi, ea este porculiță, curăță dejecțiile porcilor. Groaznic de înfricoșătoare. Am văzut-o. O bătrână, neîngrijită. Cu plăcere răspândea această veste. Și iată că a sosit această zi caldă de aprilie. Mireasa stătea într-o rochie albă superbă. Fața ei era acoperită de voal. Nadia, cât de frumoasă ești! Nu se despărțea de ea. În sfârșit, ai găsit fericirea ta. Alexandru, cât de mult te iubesc! Prietene, îți mulțumesc pentru tot. L-a îmbrățișat ea pe bărbat. Nimic, totul va fi bine. De ce nu i-ai spus că aceasta este ferma ta? A clătinat el din cap. Bărbatul se va speria. Dar el are propria fabrică, așa că nu este din cei sperioși. A râs ea. Jumătate din fermă a sărit în mașini și a plecat la înregistrare. Nadia dorea să organizeze o sărbătoare separată pentru băieții ei. Animalele nu puteau fi lăsate singure prea mult timp. Întreaga procesiune s-a îndreptat spre oficiul stării civile. Alexandru trebuia să joace rolul fratelui. Băieții au ajutat mireasa să iasă din mașină. Nadia era extrem de fericită că avea voal. Nimeni nu putea vedea cât de mult se emoționa. Alexandru a luat-o de braț, ceilalți mergeau în spate și toți s-au îndreptat spre sala unde se adunaseră deja oaspeții. Se apropie, a strigat cineva. Toți s-au pregătit. Andrei strălucea. Acum veți vedea ce urăciune este, a spus el tare. Era înconjurat de binevoitorii, cărora le spusese deja totul. Chiar și de aici aud cum miroase de la ea. Vocea lui s-a răspândit prin sală. Mama lui Dima s-a întors spre el. Se uita la el cu o față de piatră. Mirele stătea cu tatăl său lângă angajata a oficiului stării civile. Toți șopteau, dar destul de tare. Porculița vine. S-au auzit voci. Dima s-a întors, nu și-a luat ochii de la Andrei. Acesta i-a făcut cu ochiul. Ei bine, sunteți pregătiți? A spus prietenul tare. Și acum ne așteaptă o surpriză. Vă sfătuiesc pe toți să vă închideți nasurile și ochii. Taci! S-a îndreptat spre el Dima, dar l-a oprit tatăl. Nenorocit! De ce l-am invitat? Nimic, mai târziu mă voi ocupa de el. Andrei a început să aplaude ostentativ. Alexandru a condus-o pe Nadia. Mirele s-a apropiat de ea, a ridicat voalul. Toți au ținut respirația. În fața oaspeților stătea o femeie frumoasă de aproximativ 35 de ani. Nadia strălucea de fericire. Naiba! A blestemat Andrei. M-a păcălit? Unde este porculița? Nu se gândea să se predea. Ce urăciune! A spus el în întreaga sală. Ea doar curăță porcii. Nenorocit! A sărit la el Dima și l-a prins de guler. Pleacă! De acum înainte nu vreau să te mai văd. Niciodată! Ce? Ai înnebunit? Ești gata să renunți la un prieten fidel? Pe această porculiță? S-a speriat Andrei. Ești idiot? Prieteni, un moment de atenție, i-a distrat vocea miresei. Permiteți-mi să mă prezint. Nadia Alexeevna Cușnareva, proprietara fermei de porci Beliaev. Sunt sigură că mulți dintre voi nu doar că ne cunosc, dar cumpără constant produsele noastre din magazine. Ce? S-a înroșit Andrei. Ce prostie spune ea? Ce proprietară? Da? Nadia, a aruncat-o mirele. De ce nu mi-ai spus nimic? Mie, desigur, nu-mi pasă ce lucrezi. Da. Ei bine, pentru a nu exista acest dar, nu ți-am spus despre asta. Asta cumva influențează dorința ta de a te căsători cu mine? A zâmbit ea.
Nu, Dima s-a apropiat de ea și a sărutat-o. Iar angajatul oficiului stării civile a început să-și citească discursul. Nenorocit! Blestema Andrei, ieșind din oficiul stării civile. După el alergau soția și fiica. S-a oprit lângă mașină. A așteptat mama cu tatăl. Ei vorbeau urât despre acest eveniment. Am trăit o rușine atât de mare când am aflat că se căsătorește cu o porculiță. Își ștergea prințesa lacrimile de pe ochi, iar el ne-a dat afară, și această jignire nu o voi ierta niciodată. De acum înainte am uitat complet că am un verișor. Se înfuria soțul ei. Andrei, nu mai vreau să aud despre acești oameni. De fapt, tocmai familia lor s-a făcut de rușine. Apoi, Andrei a fost mult timp criticat pentru bârfele sale. Nimeni nu a mai vrut să comunice cu el. Legile vieții au funcționat aici ca un ceas. Iar Nadia, ea a delegat o parte din responsabilitățile sale lui Alexandru și Mihail și s-a ocupat de treburile gospodăriei. Dima, de asemenea, s-a retras puțin de la afaceri, l-a făcut pe adjunctul său director și s-a mutat la țară cu soția. De acolo mergea la fabrica sa, dacă era necesar. În ciuda tuturor temerilor și speranțelor, din ea a ieșit nu doar o bună gospodină, ci și o soție grijulie. Poate că tocmai dragostea ei pentru Dima a făcut minunea? După un an, au avut o fiică. Astfel, dura femeie de afaceri a devenit în sfârșit soția iubită și mama iubitoare.